Aceasta consider eu că este adevărata revoluție de anul acesta la Apple, iPhone Era. Dar uite-te și tu cât de frumos e. E superb. E absolut superb. Este... I'm in love. Este și mai frumos. Este și mai subțire. Cu țipla jos, este și mai subțire. Și pe negru aproape că nu-l vezi pe cant. Uite, vezi? Uite-te la el. Vezi? Îl vezi? Acum îl vezi. Acum nu-l vezi. Acum îl vezi? Acum nu-l vezi. Mi-a venit o idee. Stai acolo. Dacă ai așteptat până acum să afli care-i treaba cu iPhone Air, ești printre aia foarte puțini care încă nu au fost bombardați cu review-uri, impresii, scandaluri și reclame la cel mai spectaculos iPhone făcut vreodată. Astăzi a venit și rândul meu să-ți povestesc despre el, însă în loc să fac ce au mai făcut și ceilalți, o să-i contrazic pe o parte dintre ei, pentru că pe parcursul testului meu, telefonul ăsta a ieșit mult mai bine decât mă așteptam la destul de multe lucruri. Dar nu este un Pro. Dar mai bine să trecem la review. Acesta este, așadar, cel mai subțire telefon făcut vreodată de Apple. Deja îmi vine idei ce aș putea face cu el. Este atât de subțire. Este foarte, foarte frumos. Oare dacă fac chestia asta... Hai că ați văzut și voi ce a făcut Jerry Rig. Cum a zis Vlad? Cea mai tare reclamă din istorie pentru Apple? Cum au făcut inginerii de la Apple când au văzut clipul, când au văzut thumbnail-ul? Oh! Și pe ce au văzut clipul și au făcut yeah! Știi? Cred că e clipul cu cea mai lungă retenție. Una dintre cele mai lungi retenții, da. Deci, practic, da, Jerry Rig Nu, e o glumă proastă. Mai bine nu o fac. Hai să vedem ce mai avem în cutie. Retenție. Așa, cablu USB-C la ambele capete și evident nu o să ai încărcător, pentru că, așa cum am spus și în alte clipuri, celor de la Apple chiar le pasă de marja de profitabilitate de pe gb.ro, unde se află cele mai bune încărcătoare pentru orice telefon. Mulțumesc. Așa, ce mai avem aici? Sunt tare curios. Oare avem etichetă energetică? Se știe eticheta energetică și hai să vedem totuși că avem informații pe eticheta asta energetică. Ci că ține 40 de ore bateria. Mai vedem chestia asta. Ci că ar rezista clasa B la rezistență la șocuri. S-ar putea, din ce am văzut. Reparabilitate C, o să vedem și chestia asta. Baterie până la 1000 de cicluri cu cel puțin 80% din capacitate și rezistență la apă și praf cu standardul IP68. Oare americanii primesc etichetă energetică? Nu, de-aia e Uniunea Europeană. 5,6 mm și 165 de grame. Practic este un ecran cu SIM electronic, adică un eSIM, că nu mai avem sertar în telefonul ăsta, o să vezi imediat. Iar Apple spune că este un Pro. Însă întrebarea mea este, merită compromisurile de la baterie, cameră și de la sunet ca să treci de pe ăsta pe ăsta? Păi, hai să facem un unboxing pe bune și pentru asta o să mergem un pic înapoi în timp, iar apoi revin cu impresiile mele. Este și mai frumos, este și mai subțire. Cu țipla jos, este și mai subțire. Și pe negru aproape că nu-l vezi pe cant. Uite, vezi? Uite-te la el. Vezi? Îl vezi? Acum îl vezi. Acum nu-l vezi. Acum îl vezi? Acum nu-l vezi. Mi-a venit o idee. Stai acolo. A venit momentul. A venit momentul să facem istorie aici pe masa de review. Îl țin în sertar. De 10 ani așteaptă un concurent serios. Și nu va fi învins nici azi. AllView X4 Soul este imbatabil. La grosime, cel puțin 5,5 mm versus 5,8. Niște fire de păr în plus la iPhone. Uitați-vă și voi. Apogeul designului este ăsta. Asta e o piesă de colecție. Țin cu dinții de telefonul ăsta, nu pleacă nicăieri de aici. Da, tu îți dai seama că la momentul la care acest telefon de la AllView s-a lansat avea 8 megapixeli, aproape 8 megapixeli, fără camera bump. Deci, uite și tu. Banana for size. Nu serios acum. Hai, judecăm. Privim și nu judecăm, cum am văzut eu pe internet. Privim și nu judecăm, ba eu o să judec. Vreau următorul telefon de la Apple să fie așa.
Ăsta este apogeul designului și hai să vă zic o șmecherie. Acum râdem, glumim, facem caterincă. În realitate însă, din toate informațiile mele din industrie, pentru că m-a pasionat un pic și am stat de vorbă cu producătorul acestui telefon acum un deceniu. Mi-au zis așa, tehnic, constructiv, cu toate materialele avansate, compozite, Mylar, Kevlar, orice vrei să pui, fibră de carbon, aceste telefoane nu pot fi făcute mai subțiri de 5,5 mm dacă vrei să le garantezi rezistența structurală la torsiune. Poți să le faci unibody, dar vei avea nevoie de tot felul de straturi. În interior, rezistența structurală a acestor telefoane se face prin straturi, nu neapărat prin unibody. De aici apare o diferență importantă. Că ăsta e motivul pentru care vă uitați aici, ca să nu auziți aceleași platitudini și texte copiate. Acest iPhone Air, spre deosebire de iPhone 17 Pro Max, este mult mai complex din punct de vedere industrial. Aici avem o bucată de aluminiu decupată dintr-un bloc, de-aia zice unibody, a fost tăiat cu un CNC frumos, după care aici s-a pus o bucată de sticlă pentru a putea fi servisat, apropo, iar aici în partea de sus antene și alte lucruri, dar asta este o bucată de aluminiu și cu aluminiu se lucrează la telefoane mobile de foarte mult timp. Paranteză, acest proces prin care se anodizează aluminiul ca să arate așa ca și cum ar fi vopsit, a fost introdus prima oară de HTC pe One X și se fac niște microfulgere pe, așa, pe exteriorul metalului, astfel încât să obții chestia asta. Mare atenție însă, culoarea asta nu intră adânc în aliaj, aici avem un aluminiu 7000, dacă îl zgârie adânc se va vedea. Mai ales pe albastru, tocmai de aceea huse și carcase de tot felul. Bun. De-aia spun că iPhone Air este mai avansat, mai complex, mai sofisticat și este o bijuterie tehnologică. Este foarte greu să faci un telefon foarte subțire. Dovadă că prea puțini producători încearcă. Da? Samsung, nu că ar fi avut informații din industrie sau din fabrică. Nu. Le-a venit lor să facă un Edge. Ăla nu prea a avut succes. Eu pun pariu că iPhone Air o să aibă mult mai mult succes decât noul Edge de la Samsung. Putem fi de acord? Însă, pentru a face acest telefon atât de spectaculos, cei de la Apple au trebuit totuși să sacrifice câteva lucruri. Din punctul meu de vedere, câteva erau prea multe. Cred că mai era loc de cel puțin încă o cameră wide aici. Putem fi de acord? Mai era loc de o cameră wide? Eu cred că da. Eu cred că trebuia. Pentru că acest telefon, atât de frumos pe cât îl vezi, are totuși o singură cameră de 48 de megapixeli pe acest camera plateau, adică această platbandă de sticlă, pe un corp cu ceramic glass 2 și cu aceste canturi superbe, absolut superbe, din titan. Ce mă preocupă pe mine însă la titanul ăsta este că sunt sigur că este rezistent. Nu trebuie să-mi spună Jerry Riegel, cred pe cuvânt, dar dacă te uiți cu atenție, este mult mai lucios decât ăsta. Există totuși o diferență importantă și aici pe mine mă frapează diferența de calitate, de felul în care au tratat titanul pe iPhone-ul 15 Pro Max, care mie în continuare mi se pare foarte frumos, de-aia am și ținut de el, că e Blue Marine, nu pentru că nu mi-am permis să-l schimb cu 16. Cred. Dar e frumos pe Blue Marine. Însă, uite-te puțin cât de lucios este Air față de 15 Pro Max. Ăsta este mult mai lucios. Și mai are o problemă la acest capitol, eu cred că o să fie și mai alunecos. Dar fiind subțire, este grippy. O să-l ții destul de ușor în mână. E mai ușor de ținut în mână ăsta, așa, decât ăsta, așa. Este, nu știu, e o chestie de... Pur și simplu, e mai multă frecare pentru că este mai îngust aici decât ăsta. Deci ăsta o să scadă mult mai greu din mână și pentru că este mult mai ușor. Hai să începem de la lucrurile care chiar contează. Telefonul ăsta pornește de la 1200 de euro la noi și Apple spune că este un engineering marvel la banii ăștia pentru utilizarea zilnică. Adică o minune tehnologică pentru cine aștepta un iOS în 5 mm și jumătate grosime. Dar nu și pentru pro-users, adică ăia care folosesc telefoanele hardcore toată ziua. Asta confirmă și testele mele, dar și reacțiile pe care le-am mai citit la alții. Unele dintre reacțiile alea sunt exagerate însă și o să-ți arăt aici de ce. Și hai să plecăm de la design. Ultra subțire, ultra ușor, care dispare în buzunar. În orice buzunar, chiar și ăla de la spate. E fain, mie îmi place, iar în mână se simte ca un display care plutește, mai ales când îl ții prea mult în mână. Acum nu vinovățesc pe nimeni că stă cu telefonul așa deasupra ochilor seara, că și eu stau prea târziu pe ecrane. Încerc să mă culc înainte de 23. Cu toate astea, rămâne surprinzător de solid acest telefon în abuzuri, nu doar atunci când îți lovește fața, și rezistă și la Bandgate. Sunt sigur că ați văzut clipul lui Jerry Rig, care se califică drept cea mai bună reclamă după
testul lui Jerry Rig cu adezivul de la Tesla. Dar mie mi-a plăcut, serios. Însă, hai să spunem fără supărare. Fără husă, telefonul ăsta alunecă și se va zgâria. Mai ales acum că vine frigul și mâinile nu ne vor asculta la fel. Da? Și vă mai zic o chestie. În prima săptămână se întâmplă cele mai nasoale accidente cu telefoanele. Și de ce zic asta? Deși are 6,5 inch în diagonală, e un telefon mare ca dimensiuni și îți iese din buzunar. Dar nu încape chiar în toate buzunarele. Iar când vrei să scrii, o să ai nevoie de 2 mâini, pentru că e mare. Mie îmi place așa, dar eu cred că mulți oameni vor veni de pe telefoane mai mici pe iPhone Air și mărimea o să conteze pentru ei. Ok, hai să vorbim acum despre ecran. OLED de 6,5 inch, 120 de Hz, luminos, clar în soare, cu unele mici probleme la ProMotion, care este fix. Desigur, asta e pentru cei care sunt foarte atenți la detalii, dar eu le-am observat. Spre exemplu, trebuie să setez camera special pentru el, pentru că mai flicăre. ProMotion-ul are propria lui gândire. Nu o să-l vezi însă cu ochiul liber. Ce o să vezi cu ochiul liber este cât de mătăsos este. Este așa de mătăsos, e ca o lingură de smântână pe o felie de pâine prăjită cu cartofi sau untură de la Brașov. Mi se pare spectaculos. Pur și simplu senzația asta că stau cu chestia asta în mână și fac asta. Dar uite, imagineți așa o felie de pâine. Deși eu zic că nu-i chiar un Pro, e puternic la procesor ca un Pro. Procesorul lui merge uns chiar și fără untură. Are A19 Pro și cu 12 GB de RAM față de A19 pe 17 de bază, care apropo e aproape la fel de puternic și ăla și are și el ecran cu ProMotion, dar ceva mai mic. Când vine vorba de jocuri, zboară. Multitasking duce, dar chiar știe cineva care folosește un iPhone ce aia multitasking? Se joacă cineva Diablo Immortal? Pe mine m-a prins. Mă joc de vreo 2 zile și mi se pare că se mișcă excelent. Use Portal, hai să folosim Portalul. I didn't thank you properly, friend. I'm Corin, the village's blacksmith. If you need to improve... Da, vreau. Pentru experiență completă de joc, ai grijă să nu acoperi difuzorul. There's nothing left but ash. Jocul este foarte fain și nu este singur, apropo. Eu am rămas șocat că după mai bine de 10 ani, cred că a făcut 10 ani jocul ăsta, Clash Royale este încă în top. Și am auzit că se joacă foarte mult puștii, oamenii tineri. Trebuie să vă anunț că eu mă joc dinainte să se nască mulți dintre jucători. Hai să vă arăt cum se câștigă ușor. Pui un tank în față, ăsta cu Magic, dai ceva de splash și din momentul ăsta doar aștept să vezi ce face el, mai aduni un pic de energie, ca să zic așa, și pică turnul, că și-a consumat energia. Și acum mai punem un tank. Și iarăși splash damage în spatele lui. Easy peasy. Îmi place să joc clasic. Îmi plac decurile clasice. A dat quit la viață. Și-a consumat părea repede elixirul. Jocurile însă nu au niciun fel de problemă, niciun fel de întârziere pe ecranul ăsta. Animațiile sunt foarte faine. Trebuie să recunoaștem, cei de la Supercell chiar stau foarte bine la grafică. E unul dintre cele mai fain lucrate jocuri. Diablo promite mult și el pentru partea de gameplay pe un telefon, pentru că, hai să spunem serios, foarte mulți oameni de cele mai multe ori o să se joace biluțe, Candy Crush și alte chestii. Mie mi se pare că telefonul ăsta este în stare să ducă jocuri destul de multe. Ce am observat însă după o sesiune un pic mai lungă, o să vezi că dispare un pic din ProMotion. Vezi? Aici chestia asta nu e ProMotion. E un pic de lag. Deci își pierde acei 120 de Hz. În toate jocurile par a fi optimizate sau pur și simplu procesorul va fi throttled în anumite chestii, tocmai pentru a preîntâmpina descărcarea prea rapidă. Adevărata problemă rămâne, din punctul meu de vedere, taxa pe subțirime, care e căldura. La filmare în 4K sau editare, o să pierzi baterie destul de repede. În testele mele vreo 10% pentru 20 de minute de filmare și asta într-o încăpere climatizată cum e aici. Nu e dramă, dar trebuie să știi asta. Bateria este așadar călcâiul stâng al lui Ahile, că mai are încă unul. Pe hârtie așadar duce până la 27 de ore în video. În realitate ai vreo 6 ore pline cu ecranul pornit, adică screen on time de o zi întreagă de utilizare normală,
pentru un utilizator normal. Și asta îl ajută pentru că are Adaptive Power și Standby. Acolo îl ajută cel mai mult. Cel puțin dacă îl lași efectiv cu ecranul stins, nu cad procentele de la baterie. Știu că deja suntem răsfățați pe telefoanele de top cu baterii mari, dar pentru bateria aia mare ai ajuns să duci sfertul de kil în buzunar, cum este la Pro Max, cu husă, are 250 de grame. Totuși, pe Air, cu 5G, cu cameră, cu Maps, poți ajunge seara acasă, dar pe roșu. O să închei ziua așadar fără oprire obligatorie la priză, mai ales dacă vei folosi bateria asta MagSafe. Da? E drăguță, însă strică magia subțirimii. Și mai dai încă 100 de dolari pe ea. Sau euro. Și asta te aduce iarăși în teritoriu de telefon clasic bar phone, destul de gros. Este așadar un rabat pe care o să-l faci la autonomie. Și mă mai preocupă o chestie. Faptul că după vreun an sau doi, când o să scadă capacitatea bateriei, acolo cu siguranță după amiază o să-l încarci. Da? De-aia e important să-ți iei de la început acest MagSafe Pack, care o să te salveze, dar o să arate un pic ciudat pe telefon, însă stă bine acolo. E o soluție elegantă cu care nu ne batem nici noi pe gb.ro, pentru că nu avem așa ceva. Avem alte chestii cu MagSafe, dar bateriile noastre și încărcătoarele de acolo cu siguranță vor rămâne necesare multă vreme de aici înainte. Apropo, din testele mele, Air trage ceva mai încet energie datorită bateriei un pic mai mici. Dar dacă spui Pro la iPhone, o să încep de la cameră. Și aici am două vești. Una rece, una caldă. Camera principală, unică, de 48 de megapixeli, e fix ce trebuie. Culorile sunt consistente, portretele sunt reușite, low light, ok, pentru everyday. Limitarea însă e clară. Ai un singur obiectiv. N-ai ultra-wide și nu ai zoom, adică nu ai tele. 1x, 2x e ok, dar nu e wow. Pentru creatori poate fi o mare problemă, dar și pentru părinți, și o să zic de ce. La video însă rămâne sub Pro. Vedeta pentru mine rămâne totuși camera frontală cu center stage, care e perfectă pentru apeluri și nu numai, și pentru reel-uri, pentru că e aceeași pe toate telefoanele, inclusiv pe Pro-uri. Și hai să-ți arăt cum se vede și se aude. Deci pe camera frontală îi dai center stage 4K 60, da? Uite, așa se vede și se aude camera frontală când țin telefonul așa pe verticală în center stage. Și dacă întind mâna aici, mai încape încă cineva lângă mine. Uite-l acolo. Și pot să mă mișc de jur împrejur și se va vedea excelent. Și nici microfoanele de pe telefon nu sunt rele, adică cel puțin camera asta frontală, indiferent că mă mut într-o zonă cu lumină mai slabă sau dacă mă duc aici împotriva luminii, împotriva ferestrei, aici este testul suprem, partea asta de cameră cu inteligența artificială, uite cum face halo-ul în jurul capului meu, face eforturi incredibile pe care o cameră profesională, cum este aia de acolo, nu le va reuși împotriva soarelui. Îți garantez. Deci deja telefonul ăsta e mai bun decât o cameră la reel-uri, dar hai să arăt ceva și mai tare decât filmarea asta. Revin cu întrebarea din alte clipuri. Credeți că ar merita un review detaliat cu aceste căști? Pentru că am descoperit o chestie. Noile AirPods Pro 3 le-am conectat. Mă duc aici la Camera Controls, iar la microfon eu sper că mi-a AirPods-urile, că nu le văd ca sursă. Hai să vedem acum cum se aude dacă mi-am pus AirPods-urile în ureche, pentru că microfoanele astea sunt excelente și cu o cameră deja foarte bună, ce mă mai oprește să mă apuc de vlogging și social media doar cu telefonul, fără să trebuiască să mai umblu după mine cu lavaliere și chestii de genul ăsta. Caut soluții așadar care să încapă în buzunar și să nu trebuiască să apelez la prea multe lucruri, mai ales când sunt în mișcare. Problema care este că iOS-ul ăsta are niște ciudățenii când vine vorba de setarea AirPods-urilor. Eu nu știu sigur dacă am tras cu ele și acum trebuie să fac proba pe bune. Nu mi-a folosit AirPods-urile. Microfoanele de pe căștile astea sunt foarte bune. Deja le-am folosit pentru apeluri, am ascultat și ceva muzică pe ele, sunt în perioada de testare și sunt foarte plăcut surprins. Mi se par, am mai zis chestia asta, printre cele mai complete căști true wireless pe care le-am testat. Nu sunt ideale, dar sunt foarte bune. Dar aș fi vrut să le folosesc pe post de lavalieră pentru că telefonul ăsta știe așa ceva.
Sper că până la momentul publicării să apară un patch sau abia aștept să vină cineva la comentarii și să-mi spună că habar nu am și că a găsit el o soluție. Lasă-o, te rog, la comentarii și lămurește-mă. Hai să trecem la conectivitate, care acum este de top pe iPhone. Apple mai nou își fac propriul lor chip. Au Wi-Fi 7, testat de mine la Casa Bucnici 2, Bluetooth 6, încă n-am avut PC, 5G mai bun decât avem noi pe aici prin țară cu millimeter wave. Deci este un telefon rapid și stabil de cele mai multe ori. Mici probleme de conectare la Wi-Fi, din nou, care ci că vor fi rezolvate printr-un patch. Și el. Acum să vorbim însă despre o parte un pic mai slabă. Partea de sunet. Sunetul direct de pe telefon nu e nici el la un nivel de pro. Și hai să-ți arăt. Ăsta e maximul posibil pe iPhone Air și nu este mult. Și nu se aude de aici. Pentru că dacă fac asta, aproape am închis gura. Am senzația că parcă ajunge foarte puțin sunet pe aici, dar dacă ajunge este doar bleeding, adică e scăpat din difuzorul de sus. Așadar, telefonul acesta este încă un motiv să îți iei True Wireless, pentru că nu ai cum să arunci sunet stereo sau suficient de tare pentru cele mai multe lucruri, deși pentru reel-uri, TikTok și alte chestii. Ce-mi place însă este că este setat bine și la 3 sferturi nu distorsionează. Și acum hai să testăm aceeași melodie. Asta se aude la 3 sferturi, 17 Pro Max se aude bine. Bine, are chiar și un pic de bas. Dar aici, la 3 sferturi, e la limita tigăii. Da? Ăsta nu-și dorește pentru că nu prea are cu ce. Încă o dată, la sub 6 mm e greu să pui difuzoare mari, dar nu este imposibil. Cred că mai încăpea încă unul aici, dar a fost sacrificat. Încă un motiv să fii împins destul de repede către ăsta, care, încă o dată, este mult, mult mai mare. Bine, ăsta e și cu husă, dar chiar și fără husă. E dureros. Ce tare cum vibrează amândouă când le apropii ca să-și facă airdrop pentru ultima chestie pe care o aveau pe ecran. Ok, hai, uite. Dacă aș fi avut 2 iPhone-uri și le puneam unul peste altul, ajungeau aproape cât unul din ăsta. Un pic mai greu totuși, dar aproape acolo la grosime. Deci, plusuri și minusuri, da? Însă, și sunetul poate că este încă unul din motivele pentru care nu e neapărat un Pro. Așadar, pe lângă MagSafe, trebuie acum să îți iei și astea. Dacă nu e AirPods Pro, pe care apropo le recomand dacă te ține bugetul, aruncă un ochi tot la noi pe gb.ro, unde avem doape de urechi. Exact așa le-am spus. Le-am zis doape de urechi pentru că sunt decente, nu sunt extraordinare, dar sunt bune la banii aia. Ok, m-am lungit destul, hai să tragem niște concluzii. Pentru cine este așadar iPhone Air? Așadar, dacă vrei cel mai ușor iPhone și dacă îți contează confortul zilnic, dacă ești deja în ecosistem, ești pe Mac, ai un iPad, niște AirPods, sau dacă vrei video stabil, marca Apple și un pic de AI, atunci Air este pentru tine. Și acum să vedem pentru cine nu este. Păi, dacă ai nevoie de zoom optic serios, nu ai. Vrei ultra-wide, macro, tele, filmezi mult, te joci mult? Nu prea. Vrei autonomie de Android sau de Pro? Atunci mergi pe Pro. Mergi pe Pro sau chiar pe Pro Max. Dar ce aș alege eu? E bine, Air îți dă wow în fiecare zi. Mie îmi place tare de tot. Eu le folosesc pe ambele în paralel și mă trezesc des cu mâna pe Air. Dacă îmi filmez ceva, nici nu clipesc. Pro Max e prima opțiune. Mi-ar plăcea un Pro Max în corp de Air. Dar asta înseamnă să fiu veșnic nemulțumit. Eu cred că Apple chiar a dat lovitura cu Air și nu neapărat în benchmark-uri, ci a dat lovitura în buzunar, la dimensiuni. Dacă vrei confort și simplitate, eu cred că este genial. Dacă vrei versatilitate și anduranță, atunci ia Pro. Simplu.
Acum, desigur, toate astea exclud problema costului pe care Apple a făcut-o foarte simplă anul acesta. Fii atent ce am observat. Prețul de plecare la iPhone Air la noi este undeva, pentru versiunea de 256 de giga, pe la vreo 1200 de euro. Fiecare giga în plus până la 512 e aproximativ 1 euro. Deci ajungi la 1450. Pentru următorii 512 până la 1 tera, vreo 50 de cenți. Deci 1200, 1450, 1700 de euro pentru 1 tera, bani mulți pentru un telefon. Dar dacă nu ai făcut upgrade de mai mult de 3 ani, eu cred că Air merită atenția ta. Dacă merită și banii, hotărăște singur. La final, hai să-ți arăt câteva accesorii care mie mi-au plăcut foarte mult. Și le-am testat inclusiv pe oameni. Și le-am arătat unor persoane cărora le-am cerut impresia după ce le-am arătat chestia asta. Crossbody strap. Asta mi se pare o chestie interesantă. Am văzut prima oară prin Asia, dar văd că începe să prinde teren și la noi. Și acum am o întrebare pentru voi, că n-am pus tricoul ăsta de pomană pe mine astăzi, dacă mă asortez. Hai să vedem, hai să vedem. Ia uite cum vine. Știi clar că este un produs original Apple pentru că niciun alt producător nu o să-și bată capul să împacheteze așa un accesoriu de telefon. Fără lipici, fără plastic, totul e doar carton. Am făcut un unboxing la niște produse de la Sonos, apropo, recent, și am apreciat foarte tare și la ei, spre exemplu, faptul că aproape că nu mai există plastic în ambalajul lor. Cu asta, nu? Cu asta? Ăsta este un trend care deja trăiește bine mersi în Asia. Sunt tare curios dacă o să ajungă și la noi. Să vedem oameni pe stradă care o să umble așa. Și uite și tu, fii atent. Mamă, câte metode am, fii atent. Cool? E mișto, nu? Cea mai tare invenție de la facerea telefoanelor este mânerul. Am zis chestia asta că într-o zi Apple va avansa atât de mult cu producția de telefoane încât o să le pună un mâner cu fildeș. În loc să ne dea un telefon pliabil. Pentru că ce-mi doresc eu de la Apple este adevărata inovație, este... dar stai puțin, că a făcut-o deja cineva. Ați văzut pe internet că sunt oameni care și-au luat 2 iPhone-uri și le-au lipit unul peste altul și au obținut un iPhone pliabil? Și e și mai ieftin așa decât un posibil viitor iPhone pliabil. Dar, râdem, glumim. Da? Ne distrăm un pic aici așa, nu ne luăm foarte în serios, trebuie să recunosc. Ăsta este unul dintre cele mai frumoase telefoane făcute vreodată, este făcut de Apple, iar accesoriile astea sunt foarte mișto și nu mă văd purtând chestia asta la gât, îmi pare rău. E atât de simplu și e tot timpul la vedere. Nu se știe niciodată când apare ceva și trebuie să bagi un story. Asta e una dintre ele și protejează colțurile, pentru că Ceramic Glass și pe față și pe spate, de generația a doua, un telefon rezistent. Iar bumperul ăsta este mult mai solid decât mă așteptam. Nu doar că protejează la impact pe ambele părți și pe colțuri, este mai înalt așa și aparent mai gros și lasă telefonul să se vadă frumos. Asta e pe negru, dar mai sunt și alte variante, le găsești tu după gusturi. Însă, ce mi se pare interesant că ăsta e negru în condițiile în care nu există un Pro Max negru anul ăsta. Asta e cel mai închis la culoare. De-aia am zis în review-ul detaliat cu Pro Max, 17 Pro Max, că e telefonul care m-a ales el pe mine, că nu mă vedeam pe argintiu sau portocaliu. V-am zis că chestia asta stă... Deci eu cred că o să-i fac bandgate, dacă mai... Așa. O altă husă care ni s-a părut nouă interesantă este asta. Fumurie transparentă, magnet de amprente, dar drăguță, smoky așa, și este o chestie drăguță, mai ales că are și aprinderile astea, găurile, toate accesoriile de la Apple de anul ăsta au aceste găuri pentru curelușa pe care ai văzut-o, care nu e ieftină, o găsești la ei. Însă am observat un lucru și trebuie să te atenționezi în legătură cu chestia asta. Bateria MagSafe nu e MagSafe fără telefon.
Deci dacă o pui pe telefon, nu e MagSafe. Telefonul e MagSafe, dar cu baterie nu e MagSafe. Și acum o să râdeți de mine și să ziceți, păi da, dar oricum nu poți să le încarci în același timp. Da, ai dreptate, dar există accesorii cu magneți pentru a-ți pune telefonul undeva, mai ales dacă vrei să navighezi. Și dacă nu ai acces la un încărcător, o să vrei să-l pui tot cu baterie într-o prindere cu MagSafe și nu o să poți să faci chestia asta. Însă, ce mi-a mai plăcut este că pot să încarc bateria, spre exemplu, care și ia USB-C, în timp ce îmi încarcă telefon. Are un LED foarte discret aici. Problema este că după ce ți-am arătat toate chestiile astea, și asta și cu asta, prin comparație cu asta, din nou, stratificarea de prețuri de la Apple a fost întotdeauna top. Ei știu foarte bine să te ia de la 700, ba chiar 600 de dolari și să te ducă până la 2000 de dolari pentru un singur telefon. Și ai etaje de câte, cred că de 100 de dolari fără probleme între toate aceste prețuri. Este un lucru extraordinar pentru o companie care reușește să convingă oamenii că merită să dea atât de mulți bani pe un telefon, dar din nou, nu este treaba mea să vă conving să faceți chestia asta, eu doar vă spun limitările pe care le-am observat. Cu toate astea, ce vă ziceam, ieri când am făcut testul de baterie, telefonul a stat nefolosit peste noapte și am în continuare, după tot review-ul, jumătate din bateria asta. Început ieri, terminat astăzi, dar fără apeluri pe telefonul ăsta. Eu cred că se descurcă foarte bine. Problema încă o dată pe care o văd și la care te încurajez să fii atent este că după un an, când nu se mai ai 100% din capacitatea bateriei, ora 4 s-ar putea să devină ora 3 sau ora 2 până când bateria intră pe roșu. Și cel mai probabil o să ajungi aici în meniul de baterie, pe care de asta mi-e teamă, că cel mai mulți oameni o să facă chestia asta. Va trebui să duci la baterie, battery, iar la baterie o să, evident, va trebui să urmărești toate lucrurile astea, însă la battery health, acum e 100%. O să vezi că o să scadă. Iar pe partea de charging te încurajez să nu-l încarci mai mult de 90%. Iar Optimized Battery Charging se activează doar dacă vrei să-l folosești cu 100%, astfel încât să ți-l încarci până la 100% înainte să pleci de acasă. Trebuie să fii un pic mai atent cu bateria asta decât la alte iPhone-uri din acest punct de vedere. Asta e meniul de charging. Pentru Power Mode te încurajez să-l lași pe Adaptive Mode și chiar să activezi Low Power Mode. Dacă nu ești un utilizator intensiv, trece-l pe Power Mode, îi mai scade puțin luminozitatea și a dispărut promotion-ul. Ăsta este modul în care poți să dezactivezi high refresh rate-ul. Dar acum, serios, de ce ți-ai luat un telefon Pro dacă îl folosești așa un pic sacadat? Adică este clar penalizat foarte puternic procesorul în acest low power mode, dar eu cred că vom vedea mulți oameni cu iPhone Air, dacă nu au un încărcător, o priză la îndemână, o baterie externă, un MagSafe de genul ăsta, vor ajunge destul de ușor la acest low power mode. Dar dacă vrei maximum posibil, dezactivezi inclusiv Adaptive Power. Și atunci, da, o să obții maximum posibil și toate jocurile o să zbârnie, dar bateria se va duce mult mai repede și asta nu este surprinzător pentru că, încă o dată, este exact ce ziceam, taxa pe subțirime. Am promis că o să arăt cât de repede se încarcă. Uite, e la 48% până pornește și acum sting ecranul. Apropo, se încarcă mai repede cu ecranul stins. Asta e 10, 11, 12, l-am văzut trăgând 40, dacă când era bateria mai descărcată. Asta se numește trickle charging, vezi? Urcă și coboară, 27, 29, 31, 32, acum urcă. Nu începe încărcarea dintr-o dată. Deci, uite, vezi, se va duce spre 40, vezi cum face, urcă și coboară. Acest trickle charging e o chestie nouă pe care n-am mai observat-o până acum la Apple, care de obicei ținea o curbă destul de predictibilă de încărcare. Îmi fluctuează, uite, am din nou 29, 28, se duce iar în 30, telefonul ăsta trage fără probleme 40, însă error este mult mai limitat. Uite, 41. Efectiv fluctuează 41, 30. Și dacă activezi ecranul, ăsta continuă să consume, să tragă baterie constant. Pe Air nu. Pentru mine iPhone Air este așadar o surpriză mai ales plăcută decât neplăcută. Dar sunt tare curios care sunt impresiile voastre. La prețurile astea, merită telefonul ăsta?
Simțiți nevoia să faceți vreun upgrade de la o generație anterioară? Abia aștept comentariile voastre. Ca de obicei trebuie să vă încurajez să luptăm împreună cu algoritmul. Trebuie să dați like acestor clipuri ca să ajungă la mai mulți oameni pentru că de-aia le facem. Dați un share să vadă și prietenii voștri, abonați-vă dacă n-ați făcut-o deja. Vă încurajez să deveniți și membri dacă doriți, avem tot mai multe clipuri care nu vor fi văzute pe partea publică, ci mai ales de membrii care ne susțin cu abonamentele lor lunare. Poți deveni membru foarte simplu apăsând pe butonul Join din descriere. Pe lângă susținerea membrilor noștri, ne susținem și cu venituri din vânzările de pe Gadget Boutique. Te încurajez atunci când ai nevoie de un gadget sau de o bucată de tehnologie interesantă, selectată și recomandată de noi, să intri pe www.gb.ro. Și cu asta am ajuns la final, dar până data viitoare, să vă fie numai bine!